100% s-ar fi schimbat viața mea dacă n-aș fi făcut o investiție proastă. În sensul că am vândut o casă și am luat banii pe ea și cu banii ăia eu n-am continuat să fac o casă sau două. Eu am ales să investesc într-o prostie de cripto care nu era sigură și am dat vrabia din mână pe ceara după gard. Asta a fost cumpăna vieții mele. În sensul că nu trebuia să o fac, pur și simplu. Adică, revenind la vorba lui Țiriac, ai atâția bani cât ești dispus să cheltui. Eu toată viața mea am cheltuit bani. Adică n-am ținut banii. M-am distrat cu ei, am fost în vacanțe, mi-am făcut toate poftele, toate plăcerile și asta mă gândesc că m-ar fi dărâmat psihic. Dacă aș fi pierdut banii în momentul în care nici nu m-aș fi distrat cu ei. Adică să muncesc 7-8 ani, nici vacanțe să nu am și să-i și pierd pe toți odată. Asta m-ar fi dărâmat psihic. Dar și eu n-am niciun regret. Faptul că m-am distrat de-a lungul anilor și mi-am făcut toate poftele și am pierdut acum toți banii și iau de la zero, nu m-a dărâmat psihic atât de tare, da? E greu. Din contră, și ce mi-a făcut? Mi-a deschis ochii mai mult. M-a făcut mai chibzuit, să valorific mai mult banii, să fiu mai atent. Mă culcasem pe ureche. E o lecție pe care nu mi-aș fi dorit să o învăț atât de tare, pentru că eu consider că am capacitatea să fi trecut prin asta fără să-mi iau șutul ăsta în fund. Deci puteam să fiu atât de deștept încât să nu ajung în situația asta. Să fiu mai chibzuit puțin și mai atent și să nu dau vrabia de mână pe ceară după gard și să am 300.000, 400.000 pe dreapta. Că n-am probleme medicale, mă bucur că familia mea e bine, că toți suntem sănătoși, că eu sunt sănătos, că sănătatea e cea mai importantă. Le avem pe astea, eu și familia mea, o luăm de la capăt oricând. Că noi știm cum e să fim amărâți. Că am fost. Am pornit de jos și ne-am dus și noi în sus, prin muncă, mai ales mama mea a muncit toată viața ei și încă muncește. Și visul meu cel mai mare e să o scot pe mama de la muncă, să nu mai muncească. Să am atât de mulți bani încât să-i zic, uite mamă, ia banii ăștia, stai acasă, nu mai munci, că ai muncit destul. Că muncește, o dare spatele, o să-i chinuie zi de zi, du-te la marfă, ia-le, adu-le, așează-le, pune prețuri, vinde-le. E greu, foarte greu. Eu am stat o zi cu ea și crede-mă că n-am mai vrut să mai vin a doua zi. Să stai o zi de dimineață până la 6 când termină ea, e greu și pentru un bărbat, da pentru o femeie. Și muncesc amândoi, și mama și tata. La fel, zi de zi, fără pauze, fără vacanțe, nici nu știu câte vacanțe și-au luat. Vacanțe, eu le-am plătit o vacanță în Dubai și ce i-am mai chemat eu după mine și ce-am mai... Nu vreau să-și ia vacanțe. Se duc și ei la mare, ei doar muncesc. Să aibă copii, să... Am muncit să achite o casă, un apartament, să... De-astea, ei au avut numai scopuri de-astea de supraviețuire. Că unii oameni se chinuie să își plătească o rată și eu să fiu eu acum demoralizat și dărâmat psihic, să intru într-o depresie pentru că ce? Că nu mai am bani să mă duc într-o vacanță sau să mănânc la Nuba sau la braserie, cum făceam înainte? Aș fi ipocrit. Îmi știu toate defectele, îmi știu toate calitățile, mi le știu, sunt conștient de ele. Știu ce defecte am. Defectul meu este că nu-mi place să țin banii prea mulți și e o greșeală. E un defect, pentru că dacă aș fi fost puțin mai chibzuit de-a lungul anilor, eu aș fi avut acum milioane de euro. Milioane pe bune. În sensul să fac anumite compromisuri, să mă abțin de la anumite plăceri pe care le-am avut la momentul respectiv, să investesc în ceva care să-mi aducă profit de 2 ori, de 5 ori, de 7 ori de cât era. Dar riscam să rămân și fără experiența unei vacanțe, de exemplu, sau a unei ieșiri sau așa, riscam să pierd și banii și să rămân și fără experiență. Sau puteam să fac de 10 ori mai mulți bani și să mă duc într-o vacanță de 10 ori mai tare. Dar am zis așa,
Am 21, am 22, am 23. Mă duc anul ăsta în Bali, anul viitor în Thailanda, peste 2 ani în Dubai. Dacă mă duc la 21, mă distrez. Dacă mă duc la 47, nu mai am energia să mă mai distrez. Îmi place atât de tare să mă distrez cum mă distrez la 21. Și am ales să-mi trăiesc viața, să mă distrez, să mănânc, să beau și să nu regret nimic. Maxim ce pot să regret că am pierdut banii ăștia, dar o iau de la capăt. Că eu știu să iau de la capăt. Și mă motivează mai tare să iau de la capăt. Că arde ceva în mine, arde o flacără în mine. Nu. Îmi place să simt asta, adrenalina asta, frica asta, că bă, ce faci? Dacă nu faci bani, ce faci? Ce faci cu ei razna? Trebuie să faci bani. Eu sunt obișnuit să fiu vânător. Eu sunt aventurier, sunt explorator. Trebuie să explorez, să-mi fac networking cu băieții, întâlnesc cu oameni. Deci când n-am bani, întâlnesc cu oameni. Vorbesc de bani, vorbesc de afaceri, vorbesc de oportunități de a face bani. Și îmi vin. Am și noroc. Am și noroc pentru că am și în spate, vezi tu, de-a lungul anilor, mi-am format o rețea de oameni care mă apreciază și mă respectă pentru ceea ce sunt eu, pentru că eu tot timpul unde m-am dus, în cercurile de oameni, că m-am dus pe la locații mișto din București și mă cunosc cu oameni, de exemplu, patroni de restaurante care mă apreciază, că mă salută când mă văd, cred că ai observat și tu sau dacă nu o să observi, că oriunde m-aș duce, trebuie să, de la ospătari până la bodyguards, până la toată lumea, le place de mine, nu că din frică, nu, pur și simplu din respect, că eu am respectat oamenii din jurul meu. Și pentru că i-am respectat, mi-am lăsat o carte frumoasă de vizită. Că atunci când mă vede cineva, și după 3 ani, 5 ani, zâmbește omul ăla când vede chipul meu. Nu are un sentiment de, bă, ăsta are să-mi dea bani sau pe ăsta vreau să-l bat. Niciunul nu vrea să facă chestia asta cu mine. Pentru că mi-am lăsat un loc de bună ziua cu toată lumea. Și asta vreau să revin la cât mă ajută pe mine în situația mea acum. Că oriunde aș ieși, întâlnesc aceiași oameni. Și oamenii ăștia sunt probabil milionari. Sau sunt probabil cu uși deschise și oportunități pentru orice fel de business. Și având intrare la oameni care sunt influenți. Uite, de exemplu, cum sunt vedetele astea, între ghilimele, că eu îi cunosc de când nu erau vedete. Eu știu de când erau copii și aveau 3 followeri. Acum au sute de mii. Și eu vorbesc cu ei, vorbesc cu un prieten pe care știu de mult. Și pot să mă ajut cu el, să am deschidere să fac ceva cu el. Din poziția mea. Înțelegi? Asta, că eu sunt un om care gândește ca la șah. Am gândire algoritmică. Ca să ajungi din punctul A în punctul B, trebuie să urmezi anumiți pași și doar prin pașii ăștia ajungi la punctul B. Înțelegi? Ceea ce înseamnă că eu știam că trebuie să mă port frumos cu oameni. Și nu că mă forțez, mie îmi și place să fac asta. Nu o fac pentru că trebuie, o fac pentru că așa îmi place să fiu. Și am un avantaj și știam că o să mă lovesc de oamenii pe stradă. De ce să-mi las eu o amprentă urâtă? De ce să fac asta? Când nu mă costă nimic să fiu un om dulce. Și știi cât am avut de câștigat eu în viață doar pentru că am fost eu, că am salutat un om. Sau că l-am cistit acolo cu 20 de lei, 30 de lei. Știi cât am avut de câștigat? Că unii oameni, de exemplu, așteaptă și eu nu aștept sau chestii de-astea minore, care pentru unii sunt minore, pentru alții sunt majore. Asta recomand și eu să vă dau sfaturi. Cinstiți oamenii, respectați-le munca, respectați pe ei ca oameni. Cine merită respectat, că mai sunt și oameni care nu merită respectați. Și poate voi nu sunteți plăcuți ca oameni să vă respecte oameni. Trebuie să ai și o atitudine, trebuie să ai și o prezență, trebuie să ai și o putere de caracter și o vorbă dulce ca să te respecte un om. Dacă nu ai vorba dulce și intri cu nasul pe sus, arogant, ai un mers de ăla de ești opărit la sub braț și ai atitudine de bombardier de ăsta, nu te halește nimeni. Sau te halește, dar te halește că n-are control. Unii te știu de frică, dar de respect nu te știe nimeni.
La mine e invers. Cine nu știe de respect, știe de frică.